Și dă-te jos acum. Da, greu te-au făcut, mă. Da, greu de cap te-au făcut, mă, tarole. Ia spune... Acum, să continuăm. Plus că ai avut pe una. Tu faci chestia asta, ai mai făcut și la fel la gagică salul ăsta? Na, îi urât, știi? Bă, eu sincer nici nu mă interesează ce ați făcut voi. Că la fel o să se întâmplă și tu și gen, o să mori și tu și ea. Adică pe mine nu mă interesează cine ești tu sau cine e ea. Nu scoate arma la mine că sunt mort mai mult și oricum mai bun. Știi? Dar lasă. Zic și eu doar. Știi? Doar zic, nu, dar nu de alta, doar zic. Hai, nu de alta. Ia hai, Viper. Doamna Viper aici. Ia hai. Cred am lag, nu știu de ce am lag, am lag. Bă, trag mai bine cu lag, mi se pare să mor eu. Trag mai bine. Bun. Aveți grijă să nu vă mor înțelese voi, că suntem prea mulți. Aduceți-o să vină. Doamne, ce dansare. Să trebuie să te dai mare. Trebuie să te dai mare, nu? Eu am lăsat, nu este problemă. Dar ce trebuie? Să te dai mare. Cere certare și poate te ierta. Nu mai încerca să... Acum mori 1. Tu-ți dai seama că suntem mai mulți și automat o să te omorâm. Știi? Dar na. Dacă că nu știu nimica. Hai de cap. Stai cu minte. Mai bine, fii atent, ascultă-mă pe mine și o să iasă bine și pentru tine și pentru mine la fel. Ascultă, nu mai scoateam. Ascultă, fetița lui mama. Bă, ascultă-mă. Fii atent. Unde pleci, mă? Mortule, auzi? A, păi de asta faci tu cu mine, băga mea și pula mea. Acum ce mai venit. Așa, bravo, dai Lego. Vezi că fugi muistul. Bine, muistul. Vedeți că a fugit. Bă, ia băiatul roșu! Băiatul roșu, ia stai, bă! O să fie mafie mea! Nu te mai acum. Acum că te